Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. La Mediaș, Societatea de Apă și Canalizare a descoperit, presupun că nu fără surprindere, adică sper că au fost surprinși că au descoperit ce au descoperit, că organizația locală a PSD este racordată ilegal la rețeaua de apă. Și sincer, sper că au fost surprinși că PSD fură apă. Deci, să zicem, sângele apă nu se face cum ar fi. Da, da, da. Culmea, asta pare a fi o problemă. Mediaș, PSD, Mediaș a criticat de foarte multe ori administrația locală și compania de apă pentru prețurile mari pe metrul cub de aici. În luna martie, organizația PSD chiar a inițiat o petiție publică prin care cerea scăderea prețului apei, petiție care a strâns până astăzi aproape 1000 de semnături, scrie G4 Media. Acum vă rog să observați cât de altruistă este această organizație din Mediaș. Deci pe ei nu îi deranjează de fapt prețul apei din moment ce nu o plătesc. Da, îi compătimesc cu poporul. Țin cu poporul. Prețul e foarte mare, trebuie făcut ceva, nu se poate. Sigur, fiecare se descurcă cum poate. Pe noi nu ne deranjează prețul apei, decât ne deranjează doar pentru că plătesc oamenii. Ce observ eu e că ei vor să fure mai puțin, practic, dacă micșorează prețul la apă. Nu înțeleg ecuația. Păi, acum fură, acum fură la prețul ăla mare. Ar putea să mare. Fure mai puțin dacă... Dacă fură la preț mic, fură da. Mai puțin. Bun, nu știi că furatul, știi că acum să nu-i acuzăm că o fac cu intenție. Nu avem proba care face cu intenție. Se întâmplă chestia asta, da. Dar în principiu, când stai undeva, îți vin facturi. Uh-huh. Dacă nu-ți vin facturi mult timp, nu te îngrijorezi, adică noi ne îngrijorăm aici că nu primim facturi. Nu, serios. Când nu vin facturi, eu știi, nu mă îngrijorez. Am discutat că nu primim facturi, de exemplu, de la hidroelectrica. N-am primit facturi. Mă rog, eu m-am liniștit când ei au început să-mi trimit o dată, cam la 6 luni, îmi trimit câte 10-15 odată, știi? Și eu m-am liniștit. Am zis, ăsta e ritmul lor, măcar știu că vin. Da. Și, într-adevăr, zilele trecute mi-au mai trimis 8 în interval pe mail. Mi-au trimis interval de 3 minute, 8 facturi. Tot cu minus. Nu știu, că n-am stat să le mai deschid pe toate, am deschis câteva, n-am înțeles nimic, am plată automată, cât să fie, se plătește de acolo, asta e viața. Mă, dar dacă nu-ți vine nicio factură cu lunile, cu anii și ești... Păi da, și eu și cu plată automată și... Nu, ți se aprinde un becul, dar noi de ce nu plătim apa aici? Adică cum vine, știi? Cum se întâmplă? Vine gratis, e de la Dumnezeu pe robinet? Sau cum da, se măcar face? Când au făcut ei protest sau mă așa, rog, ei de sau... unde știau cât costă? Asta zic. Nu a zis unul, bă, noi cât plătim apa aici? Aia de... Știi? Da. Deci de când sunt aceste, cum să zic, scurgeri? Compania de apă nu a putut spune, dar se presupune că ar fi vorba de ani de zile. A, nici aia nu știu. Da. Dom'le, nu se știe că s-au racordat exact. Lădirea respectivă. Că... Spune ceva și despre felul în care sunt organizate instituțiile în țara noastră. Adică, pe de o parte, ăia nu se miră că nu plătesc apă, pe de altă parte, ăștii lanții habar n-au de când li se întâmplă, știi? Păi, deci este tot în varză. Adică, teoretic, ar fi suficient, dacă ești o instituție serioasă, e suficient, te duci în arhivă, acolo unde se arhivează contractele și vezi pe adresa respectivă când a fost ultimul contract semnat. Știi? Numai că vezi când a expirat și în felul ăsta știi de când ăia iau apă fără să mai plătească. Da, vedeți, ăsta e paradoxul în țara noastră. Adică peste tot unde te duci, interacționezi cu o instituție, trebuie să te duci mormane de hârtii, fișe, adeverințe, certificări, notificări ca să obții orice. Trei cu ștampile, treci pe la ghișee. Dacă trebuie verificat ceva în baza acestor documente, nu se poate găsi sau nu se poate identifica nimic. Undeva... Peste tot în țara asta sunt mormane de dosare, fișe, hârtii legate cu sfoară. Toate sunt păstrate zeci de ani și niciodată nu se poate găsi nimic, nicăieri. Republica Fantastică România. Revenind la Mediaș, mie mi se pare foarte interesantă reacția organizației PSD, căreia la un moment dat nu i-a mai mers cu ulciorul la apă. Adică asta e, ulciorul merge la baie în cazul ăsta de mai multe ori și la un moment dat se sparge și nu mai merge. Deci, președintele PSD Mediaș, domnul Claudiu Mureșan, a făcut următoarea declarație pentru publicația Turnul Sfatului și citez. Stau și mă întreb, zice domnul Mureșan, și eu, dacă nu cumva cei de la Apa Târnavei ar trebui să explice, nu să judece ei clienții. Cum e posibil să existe asta în media și cine știe unde or mai fi astfel de situații, să nu fie contracte? Am încheiat citat. Deci, din punctul de vedere al PSD, păgubașul e vinovat.
Nu, citez. Apa Târnavei ar trebui să explice, nu să judece ei clienții, cum e posibil. Adică, în esență, filozofia PSD Media și mi se pare că este: nu vă e rușine că vă furăm? Cum e posibil? Nesimțiți-l. Dormiți pe voi. Exact. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.